seara tuturor! Sunt Dragoș Ustru și mă bucur să ne regăsim în pridvorul istoriei, o emisiune ce își propune să fie un spațiu al întâlnirii noastre cu trecutul de lângă noi. Istoria de lângă noi înțeleasă în dubla ei accepțiune, temporală, pentru că e vorba de memoria bunicilor și părinților noștri, iar asta e istoria contemporană a ultimului secol, și în al doilea rând, spațială, nu? Pentru că istoria orașului nostru drag, Alba Iuliei, cu monumentele, personalitățile și poveștile lui. Și pentru că emisiunea e un produs al colaborării dintre Muzeul Unirii și Radio Reîntregirea, invitatul potrivit al primei ediții nu putea fi decât noul director științific, cunoscutul istoric, a spune chiar veteranul, pentru că a trudit mai bine de 20 de ani în ogorul istoriei, și ca să nu lungesc așteptarea, îi zic bun venit lui Tudor Roșu. Mulțumesc, bine v-am găsit. Da, într-adevăr, cuvântul veteran are aceeași etimologie cu cuvântul bătrân, de fapt, bătrân vine de la veteran. Da, deci cum doriți? Nu, în armata romană, după 20 de ani de serviciu militar ca legionar, puteai fi considerat un veteran, așa și dumneavoastră, după 20 de ani în serviciul istoriei, sunteți un consacrat al cercetării și al trecutului. Și pentru că sunteți un apropiat al Radio Reîntregirea, fiind invitat adeseori la emisiunile postului, acum participați pentru prima dată în noua ipostază de, a zice așa, într-un, fără a fi pretențios, de diriguitor al destinelor științifice ale muzeului. Poziție care vine cumva să confirme ceea ce ați făcut pentru istoria orașului și nu numai. Și pentru că vorbim de istoria Alba Iulie, aș vrea să discutăm despre sărbătoarea cărui centenar îl sărbătorim, respectiv încoronarea regilor Ferdinand și Maria. Și încep cu o întrebare directă. Cum arăta Alba Iulia fix acum 100 de ani? Suntem în luna august 1922. Cum arătau pregătirile pentru încoronare și implicit cum arăta catedrala încoronării? Alba Iulia era evident mai mică. Ea ocupa doar orașul de jos de astăzi și cetatea, aceeași vatra orașului care existase atâta vreme de secole. Dar șantierul catedralei schimbase fața orașului, se mai făceau lucrări și la Teatrul Caragiale tot atunci, de înfrumusețare, reamenajare a acestuia. Tot atunci se trasa și Bulevardul Încoronării, care urma să lege gara de catedrală, să nu mai treacă prin orașul de jos. Dar, într-adevăr, cel mai important lucru era șantierul catedralei. Într-un timp record s-a ridicat această catedrală grație eforturilor comisiei și faptului că lucrările au beneficiat de finanțare. Toate resursele au fost puse la dispoziția lui Victor Ștefănescu și a ceilalți oameni implicați, astfel încât lucrările au demarat și au continuat foarte rapid. Aici mă gândeam, e mai mult o supoziție și aș vrea să vă întreb cumva dacă poate fi dezvoltată. De curând am descoperit, citind și recitind memoriile lui Iorga legate de lui Nicolae Iorga legate de încoronare și de construcția catedrale. Știm că el a fost cel care a venit cu ideea construirii unei catedrale care se amintească de Mitropolia lui Mihai Viteazu. Dacă nu cumva e la momentul respectiv, ne aflăm în 1920-21 când se ia decizia construirii catedralei, n-au crezut că unde acum catedrala, da, deci pe latura de vest a cetății, acolo a fost și Mitropolia lui Mihai Viteazu. Harta lui Visconti a fost publicată de Silviu Dragomir abia în 1938 și mă gândesc dacă nu cumva luându-se după scrisorile lui Napraghi, episcopul lui Napraghi din vremea lui Mihai Viteazu, care pomenea faptul că se auzeau clopotele și rugăciunile călugărilor ortodoxi de la balconul Palatului Episcopal Romano-Catolic, nu cumva asta au intuit ei, că dacă ne uităm cumva la așezare în apropierea Catedralei Romano-Catolice, dacă nu au avut cumva asta în minte la momentul respectiv și Iorga a crezut că e chiar locul unde a fost Mitropolia lui Mihai Viteazu. Nu cred că s-ar fi mers atât de departe.
cu această speculație, pentru că cetatea, deși e mare, e mică, adică clopotele s-ar fi auzit de oriunde. E evident că mitropolia lui Mihai Viteazul era în afara zidurilor cetății, ori catedrala este în interiorul acestora. Latura de vest era goală, adică aici a fost câmpul de instrucție al armatei austriece, ulterior austro-ungare, și mai devreme în istorie nu avem date sau prea puține care să ne arate o locuire pe latura de vest. Asta în cazul în care s-ar fi gândit Viorga și alții că complexul mitropolitan ortodox ar fi fost pe această latură, dar sigur în afara zidurilor cetății. Eu cred că a fost dorința de a planta un monument românesc în miezul cetății, într-o poziție cât mai vizibilă. Pe spațiul acesta, pe locul acesta au existat înainte niște clădiri importante, dar nu atât de monumentale, de spectaculoase cum sunt celelalte din cetate. Sunt niște cazărmi, locuința comandantului cetății în această zonă, adică n-a fost nici așa o pagubă pentru zestrea monumentală a orașului Alba Iulia, faptul că s-a demolat ce exista aici. Deci și din punctul de vedere erau demolabile cumva clădirile care se aflau pe acest loc. Și cred că și asta a ușurat munca, adică exact unde construim catedrala, o construim într-un spațiu vizibil, unde demolăm lucruri care nu ne sunt neapărat necesare și facem și o grefă în cetatea austriacă, introducem românii în istorie. Cam astea trebuie să fi fost motivele principale. Da, cu atât mai mult cu cât la acel moment viziunea asupra cetății, pe bună dreptate, pentru, nu, suntem chiar imediat după Trianon, după Unire, după război, cetatea era văzută ca un monument austriac, austro-ungar, ca un simbol al asupririi românilor din Transilvania, cumva, nu ne amintim și de supliciul lui Horea Cloșca și Crișan, execuția lor, și atunci cumva nici nu aveau prea multe motive să... Da, și nu exista în primul rând raportarea asta turistică la astfel de cetăți, cum există în ziua de astăzi. Prin urmare, e anacronic să spunem că cineva a greșit că a demolat o parte din cetate. La Alba Iulia, apropo de asta, demolarea a fost de mică amploare, adică doar o porțiune de zid a fost detonat. Însă cetatea Timișoare, care era chiar mai mare decât cea de la Alba Iulia, a fost demolată aproape în întregime, tocmai pentru a permite și demolată urbanizarea. De da, înainte, cu câteva zeci de ani. Da, deci deci nu era un imperativ la momentul respectiv, acum 100 și mai bine de ani, să păstrăm astfel de cetăți, că mai mult le încurcau. Da, și ideea... modul unde au gândit să amplaseze ansamblul catedral a fost cum nu se poate mai nimerit, și pentru că orașul în ultima sută de ani s-a dezvoltat în partea de vest, nu? În ceea ce numim astăzi cartierul cetate, astfel că poziție fericită. De asemenea, o poziție dominantă care, cel puțin unele memorii, scrie Argetoianu în memoriile sale că s-a dorit ca această catedrală să fie mai înaltă decât cea catolică. A existat probabil imboldul acesta, dorința aceasta, dar din motive necunoscute, sau asta este pur și simplu o speculație, nu este mai înalt decât cea romano-catolică. Deci, ca să lămurim acest mit, i-am zice, turnul catedralei ortodoxe e sau nu mai înalt decât? Nu. Nu este, este cu câțiva metri mai jos. În ciuda diferenței de nivel. Există și o diferență de nivel și există și unghiuri din oraș unde, să zicem, vorbind de o iluzie optică și pare mai față, înalt. Da. Din mai față pare mai... Dar sunt câțiva metri, vreo 3 metri, dacă nu mă înșel, în plus la Catedrala Romano-Catolică. Știu lucrul acesta pentru că am măsurat în urmă cu câțiva ani, cu aparatură modernă, cu precizie, avem datele cu și fără crucea de deasupra clopotniței pentru fiecare...
Uite aici, din punctul ăsta de vedere, arhitectul Victor Ștefănescu, probabil că neîncrezător pe măsurătorile topografilor, a luat decizia inspirată de a pune mai în față turnul și atunci iluzia optică... Sau poate n-a măsurat bine turnul catolic, nu știu. Deci, plasând mai în față clopotnița Catedralei Încoronării, percepția oricărui vizitator e că turnul e... Dacă vii dinspre latura de vest. Da, dacă vii dinspre latura de vest, turnul e mai înalt. Și pentru că ne apropiem de momentul încoronării, aș vrea să discutăm un pic de contextul politic al anului 1922 și de dezbaterea, zice, fără să exagerez, care o întrebare care rămâne și în ultima sută de ani legat de conflictul dintre național, Partidul Național Român din Transilvania pe de-o parte și Partidul Țărănesc din Regat în aceeași tabără și pe de cealaltă parte liberalii. Știm că a fost un boicot politic din partea ardelenilor. Cum vezi situația asta și care a fost, cum au arătat lucrurile la momentul respectiv? La momentul respectiv, cel puțin începând cu pe la nivelul 1920, existau doar câteva forțe politice de luat în considerare. Erau liberalii, unde de departe Ionel Brăteanu era omul numărul 1. Erau averescanii, începând cu Liga Poporului, Averescu iarăși era un nume care transmitea mult, mult respect și exact. Era Partidul Național din Transilvania, în jurul lui Maniu, Vaida și alții. Iorga, el însuși, da, era genul de lider locomotivă de partid. Important este că lucrările sau organizarea încoronării s-a început sub averescani și s-a finalizat sub liberali. Averescu a crezut multă vreme că, începând cu 1921, cumva faptul că i-a fost încredințată comisiunea de încoronare însemna și că va avea o guvernare lungă până când va termina tot ce era de terminat. Inițial, încoronarea fusese proiectată pentru septembrie 1921, dar din vari motive s-a amânat cu un an și o lună toată povestea. Un motiv care s-a vehiculat la momentul respectiv în presă a fost că nu erau terminate mantile regale. Asta a fost așa un pretext, dar nu erau terminate mai multe lucruri. Sigur că da, în final, sau începând cu 1922, liberalii au preluat organizarea, ceea ce i-a nemulțumit, evident, pe averescani, care și-au pus problema chiar să nu participe la lucrările de încoronare. Deși Averescu voia să fie prezent aici, se spune că regina a intervenit și a trimis o scrisoare lui Averescu, semnând-o sau vorbind la persoana întâi plural, noi, dar ea se referea la ea cumva în numele regelui, l-a invitat pe Averescu. El nu știa nimic, pentru că altfel și își dorise să nu vină, își propusese să nu vină. Iorga era la momentul respectiv într-o bună relație cu Partidul Național și tot așa se punea problema. Naționalii doreau să facă o fuziune cu cineva. Ei simțeau că rolul lor istoric ca Partid Național din Transilvania trecuse, nu mai era de actualitate politică lor și șansa lor era să facă, evident, o alianță cu alt partid din vechiul regat. S-a pus Dar în același timp Maniu nu vroia să piardă șefia următorului partid. Și atunci se discuta la momentul respectiv despre o alianță cu Iorga, o apropiere cu Iorga. În fine, Iorga a venit și el la încoronare. N-au venit liderii Partidului Național, ceea ce a însemnat un moment trist pentru familia regală și pentru România în general, pentru că încoronarea de la Alba Iulia se relaționa cu unirea de la 1 decembrie 1918. Era foarte important faptul ăsta, de aceea de fapt se alesese Alba Iulia ca loc al încoronării, pentru că existase episodul 1 decembrie. Deci, în final, liderii Partidului Național, numele grele, Maniu, Vaida Voievod, Ștefan Ciciopop, Goldiș și ceilalți nu au participat la încoronare.
Mai existau câteva nume din rândul vechilor ardeleni, n-am mai menționat lucrul acesta, Goga, Imbroane și alții care trecuseră la alte partide deja din vechiul regat. Goga era la Averescu. Dar era momentul de început, momentul în care... Bun, deci cam asta a fost climatul politic și din cauza asta n-au participat liderii Partidului Național pentru că s-au simțit excluși și au considerat o afacere a liberalilor în coronarea și că au imputat lucrul acesta că momentul coronării ar fi trebuit să fie un moment de comuniune, convivialitate națională și nu unul prin care liberalii să-și arate forțele. A fuseseră și alegerile în primăvara lui 1922, acuzate, liberalii fiind acuzați de fraudă și acolo începe conflictul care se duce până în toamna lui 22 și cumva critica asta adusă lui Maniu a strâmbătut toată perioada interbelică și chiar și după 90 au mai fost discuții în jurul acestei întrebări, dacă a greșit sau nu Maniu. Greu de răspuns astăzi, dar văzând în durata istoriei, putem cumva intui că era de bun augur să fie prezent, mai ales că nu era în Alba Iulia, locul unde se petrecuse unirea. Și ajungând strict la ziua de 15 octombrie, aș aduce o întrebare simplă de tot pentru publicul nostru, mai ales că chiar și eu, nu, ca istoric, mi-am pus întrebarea asta și a trebuit un pic să mă lămuresc, să văd exact cum s-au desfășurat lucrurile cu precizie. Unde a avut loc încoronarea? În biserică, în fața bisericii, în fața clopotniței? Care a fost locul precis în care a avut loc? În fața turnului clopotniță, ușor stânga, cum ne uităm spre turnul clopotniță. Și chiar în fața acestuia, unde s-a amenajat o estradă, un eșafod și unde s-a amplasat baldachinul coronării, momentul chintesențial este exact acela în care regele Ferdinand preia coroana de la președintele Senatului, Mihail Orlean, Ferechide, și și-o așează pe cap. A fost un model, acela ce spunem, este... napoleonian, al auto-coronării. Da, pentru că regele este trimisul lui Dumnezeu. Și sigur, asta este paradigma momentului. Importantă este și încoronarea reginei pe care o încoronează regele. Ea îngenunchează în fața regelui, regele nu îngenunchează în fața nimănui. Asta, simbolic. Simbolic ne dăm seama, nu trebuie să explicăm toate detaliile, e evident. Regina se supune regelui, își primește coroana de aur de la acesta, regele o sărută și cu ocazia aceasta sunt încoronați. Important este și faptul că președintele Senatului, Ferechide, și președintele Camerei Deputaților, Orleanu, duc coroanele până la baldachin și le înmânează, le țin în fața regilor. Este semn că poporul prin parlament este cel care duce coroanele regilor. Și după momentul, să zic așa, să recapitulez, în fața clopotniței, când ne uităm dinspre oraș, ușor stânga, asta a avut loc în jurul orei 11. Da, slujba a început de la ora 9:30, de pus sfințirea coroanelor, s-a ținut în interiorul catedralei. Și după încoronare urmează dineul din Sala Unirii. Da. Aici trebuie subliniată și cumva foarte pe scurt modificările aduse Sălii Unirii. Da, la acel special moment. La interior, dar și la portalul de intrare, adăugarea unui portal monumental, dar boltirea din interior, picturile din interior, alea sunt foarte importante. Au fost vreo 300 de locuri în Sala Unirii la acest dineu, cu regele și regina în spațiul central. În spațiul central, asta merită subliniat, faptul că Sala Unirii, în forma actuală, așa cum a fost și restaurată cu ocazia centenarului în 2018, e forma din 1922, nu e forma din 1918, de la momentul Unirii. Da, deși acum, ca să fim cât mai corect, noi nu știm de fapt forma din 1918, neavând date suficiente pentru acest lucru, nu avem planuri, nu avem fotografii din interior.
Și dacă am fi dorit să o restaurăm la nivelul 1918, nu am fi avut cum. Plus că la 1918 nu era la fel de spectaculoasă ca în 1922. Și pentru că vorbim de încoronare și, să zic așa, aș vrea să ducem în atenția publicului personalitățile de gală care au participat la eveniment. A fost poate momentul când în Alba Iulia au venit cele mai, zic așa, cunoscute figuri, cele mai mare densitate de capete încoronate și personalități. Da. Da, erau, în primul rând, presa a subliniat, a punctat lucrul acesta, era în primul rând, erau reginele din Balcani, regina sârbilor, croaților și slovenilor, Mărioara, și regina Elisabeta, regina Greciei, care erau fiicele cuplului regal român. Regina Maria devenind astfel soacra Balcanilor. Era prințul Paul al Iugoslaviei, deci fratele regelui la acel moment. Evident, Carol al II-lea, principele moștenitor, alături de de viitoarea regină mamă Elena a României, la momentul acela în relații bune. Da, încă erau în 1925 se despart. Da, voievodul Mihai, viitorul rege Mihai I era avea un copil, an de zile, el n-a participat la încoronare. După aceea era și principesa Ileana acolo, care era încă fetiță, era foarte tânără. Și celălalt copil al cuplului regal român, principele Nicolae. Pe lângă familia domnitoare a României, mai erau reprezentanți ai caselor regale din întreaga Europa. Era ducele de York acolo, Alfred, care ulterior devine rege ca George al VI-lea, deși nu era menit să devină, era al doilea fiu. Da. Dar în 1936... Tatăl reginei Elisabeta II. Era infanta Spaniei cu soțul ei Alfonso, infanta Beatriz, ea era sora reginei Maria, sora mai mică, era și Victoria Melita, o altă sora reginei Maria, care fusese parte a familiei, intrase în familia țarului, dar își pierduse poziția din cauza Revoluției Bolșevice. Era ducele Tomaso, care reprezenta corona Italiei, el era și unchi și văr cu regele Italiei. Cine mai era? În primul rând, sigur, lucrul ăsta l-a remarcat toată lumea, a fost Ferdinand Foș, mareșalul Ferdinand Foș, poate cel mai sonor nume de pe planetă la acel moment, pentru că el fusese conducătorul armatelor aliate în 1918, când s-a obținut victoria asupra puterilor centrale, Germanie și Austro-Ungarie. Deci un nume greu care reprezenta Franța. Din delegația franceză, sau pe lângă delegația franceză, se afla și generalul Henri Matea Berloc, care era un prieten apropiat al românilor. El condusese misiunea franceză în România în timpul primului război mondial. Și mai era o serie de reprezentanți, de ambasadori, de trimiși diplomatici din Belgia, Olanda, Danemarca și așa mai departe, din peste 30 de țări, o serie de ziariști, câteva zeci de ziariști din întreaga lume, inclusiv din Statele Unite sau din altă parte, presa românească prezentă în corpore la acest eveniment. Evident, și majoritatea personalităților, cu excepția celor pe și care personalitățile politice, sigur că da, și personalități militare. Aici, pentru că am pomenit de aceste figuri și ne apropiem de, cumva fac o paralelă cu prezentul, pentru că ne apropiem de finalul emisiunii, aș aduce în atenție, și pentru că sunteți un, să zic așa, unul din principalii, dacă nu cel mai important, animator al reenactmentului Alba Iulian, și având în vedere că anul ăsta se pregătește o repunere în scenă a ceea ce s-a întâmplat în 1922, aș vrea să vă întreb
ce trebuie să urmărească ascultătorii noștri legat de evenimentele din toamna acestui an dedicate în coronării și ce pregătește Muzeul Unirii pentru a celebra încoronarea? Da, cum bine ați menționat, avem un moment de reconstituire, dar este un crâmpei de reconstituire pentru că e foarte greu, dacă nu imposibil, să ne apropiem de grandoarea evenimentului din 1922. Deci încercăm așa o fragment de imagine, un detaliu la nivelul baldachinului al momentului propriu-zis al încoronării cu regele Ferdinand și regina Maria. Mai sunt o serie de evenimente culturale care se vor desfășura în septembrie, octombrie. Pregătim o conferință pentru luna septembrie, o conferință internațională cu participanți din peste 11 țări, dacă bine mi-aduc aminte, dedicată regalității și versus republică în spațiul european în perioada anilor 20. Mai avem de asemenea lansări de carte, albume, cataloage cu piesele din patrimoniul nostru legate de încoronare. Pregătim și o ediție în limba engleză a cărții încoronării. Plus că mai există și o serie de alte evenimente de care nu suntem responsabili noi, cei de la muzeu, ci primăria municipiului Alba Iulia, Consiliul Județean, Centrul de Cultură Augustin Benea. Sunt mai multe instituții implicate și programul va fi unul generos. Și în 15 octombrie, dar și în săptămânile de dinainte. Deci pentru data de 15 octombrie, publicul trebuie să știe că în cetate va fi, chiar în fața catedralei, nu va fi reconstituită în coronarea regilor Ferdinand și Maria și, să zicem, marile personalități renăscute la Alba Iulia. Și o întrebare personală, ce figura istoriei veți reprezenta sau vă propune să reprezentați la momentul 15 octombrie? Să vrea să fie un dublu rol atunci, că va rula și un film în care sunt Octavian Goga și chiar în 15 octombrie în carne și oase voi fi probabil Mihail Ferechide. Mai am nevoie de un pic de îmbătrânire. O să-mi las și barba să crească, promit să mă apropii de personaj cât mai mult. Da, merită subliniat că Mihail Ferechide a fost cel care i-a înmânat coroana chiar și regelui Carol întâi în 1881. Și care avea vreo 84 de ani la momentul coronării. Nu pot decât să vă doresc să prindeți cel puțin această vârstă onorabilă în prim planul vieții culturale Alba Iuliene. Și cu această ultimă discuție punem punct ediției de astăzi, dragi ascultători, mulțumindu-i domnului Tudor Roșu pentru prezență și mulțumindu-vă și dumneavoastră pentru că ați fost prezenți, ați fost alături la prima ediție a emisiunii dedicate trecutului de lângă noi și vă aștept și săptămâna viitoare, unde să ne întâlnim în pridvorul istoriei cu poveștile Bibliotecii Batianeu.